am închis videoclipul că nu mai aveam spațiu, dar acum o să vă arăt comentarii. Vă duceți Brawl Stars să vedeți ce s-a întâmplat astăzi. Bun, update-ul este bun, dar nu mă lasă să intru pe Brawl Stars. Vă rog să rezervați în toți conexiuni Lost. Și eu am net, m-am băgat și pe date mobile și tot nu merge. Vă rog rezolvați. Cineva zicea că... Stai că am uitat. Stați că revin imediat. Iată că am revenit. Zicea că îi reclam la poliție. Păi știu, de ăștia sunt englezi. Cum să-i reclame, că ei măcar nu înțelege. Da. Și acest joc este la fel ca... cum se spune? Aș uitat. Cum se spune ca Brawl Stars? Uitați poze. Uite, brawleri. Sper să descărcați și voi, dar 2 secunde, ok? Revin imediat. Și iată că am venit, dar o să mai vă învăț încă ceva. Cum poți să luați skin-ul la alți playeri. Hai, o scrieți așa. Hai să ne gândim. Ganicus. Skin-ul lui Ganicus. Uitați aici. Hai încarcă-te. Cred că o să revin imediat. Sau las. Că s-a încărcat. Uitați. Ganicus. Uitați aici. Oriunde vreți voi. Aici puteți să scrieți. Aici puteți să scrieți. Mai intră o dată. Bun. What? Nu merge. Stați că revine imediat. Iată că a revenit. Dar imediat. Stați 2 secunde. Și dacă vreți, downloadați. Stați că nu mai știu bine. Am încurcat și așa,